Bună, dragii mei! Bine ați venit, bine ați revenit! Eu sunt Meme și ca de obicei vă reamintesc cât de minunați sunteți. Să nu uitați asta! Facem astăzi o citire pentru energia momentului prezent, pentru aici și acum, când accesați voi acest clip. Vă rog tare mult de aici să luați doar mesajele cu care rezonați și să vă folosiți și discernământul în cele auzite. Voi face o citire generală. Vă mulțumesc tuturor că sunteți aici și să vedem despre ce este vorba la nivel de relații, plan material și emoțional. Sper că sunteți bine toți și liniștiți, căci acest lucru este foarte important. Voi lua și câteva mesaje oracol. Energia de astăzi ne spune schimbare. Se schimbă o situație, se schimbă și anotimpul de afară, uite, se schimbă o situație, sunteți într-o perioadă de tranziție, traversați o perioadă a vieții voastre care implică foarte multe schimbări, însă este parte din viață, este un ciclu pe care voi acum îl traversați și vă apropiați de o finalizare. Deci sunteți foarte aproape de un rezultat, unii dintre voi. Unii dintre voi s-ar putea să vă luați o locuință, una pe care o doriți de foarte mult timp, sau să vă schimbați locuința, indiferent că aveți o proprietate sau locuiți în chirie. Să vă echilibrați energia, da, pentru că nu putem fi doar lumină. Cu cât suntem mai mult în lumină, cum se spune, cu atât mai mult vom fi trași înapoi și cu atât mai tare vom fi trași înapoi în întuneric. Și când suntem în întuneric, ați văzut că de obicei oamenii caută o salvare, o ancoră în lumină. Cheia în această viață este despre echilibru. Și aici voi asta căutați, veți rezolva ceva sau vreți să faceți ceva care să vă aducă liniște. Și libertatea. Libertatea de constrângeri, libertatea de condiționări, libertate în luarea unei decizii. Noroc aveți astăzi. Poate fi noroc la bani, poate fi noroc în relația de iubire, o schimbare în urma unei decizii care implică să iau o gură de aer proaspăt, să mă simt în sfârșit liber și liniștit. Metamorfoză, din nou numărul schimbării. Începeți o etapă în care vă veți simți mai liberi, mai stabili, mai echilibrați, mai auziți de partenerii voștri sau intrați într-un parteneriat care are potențial să devină stabil pentru câtă vreme veți dori voi, pentru că în voi este timpul și voi sunteți timpul. La nivel de relații avem lumea, înalta preoteasă, 8 de cupe și 10 de spade. Vedeți exact cum spun și cărțile aici, veți încheia ceva. Treceți printr-o schimbare, lăsați în urmă o trădare, lăsați în urmă o durere, lăsați în urmă o neînțelegere cu cineva. Dacă sunteți persoane singure, aceste cărți pot însemna o nouă relație și sfârșitul perioadei de solitudine sau de singurătate, cum vreți să-i spuneți. Dacă sunteți într-o relație stabilă, vă împăcați cu persoana voastră de interes sau în sfârșit respirăm ușurați și ne echilibrăm în tot ceea ce vrem noi să facem acolo în familia noastră, parcă intră și la noi în casă soarele. Ne eliberăm de tristețe, de povara zilei de mâine, fiecare dintre voi cum aveți viața. Iar dacă sunteți în separare, aici cumva vă convingeți singuri, voi singuri, veți ajunge la o concluzie foarte sănătoasă că este timpul să mergeți mai departe sau să nu vă mai sabotați. Pentru cei care sunteți separați aici, persoanele la care vă gândiți voi traversează o perioadă de schimbări profunde. Au avut parte de niște evenimente foarte importante care, posibil pe unii dintre ei, să îi fi devastat și acum sunt într-o perioadă de tranziție, se schimbă, se vindecă, evoluează. Și voi și ei. Ce înseamnă lumea? Ce aduce lumea aici pentru voi cei singuri? Aduce
temperanța. Este timpul să vă găsiți și voi jumătatea, este timpul să aveți și voi noroc, este timpul să începeți și voi o relație cu cineva, este timpul pentru că aveți șansa să cunoașteți pe cineva echilibrat, care să își dorească același lucru ca și voi în viață și de la viață. Pentru cei care sunteți într-o relație stabilă, despre care merită să vorbim aici, este o perioadă în care lucrurile se calmează, veți respira ușurați, treceți de provocări, lucrurile se liniștesc, această stare de bine. Iar pentru cei care sunteți în separare, este timpul, este un timp să se echilibreze lucrurile. Înalta preoteasă, 7 de bâte. Este timpul să aplicați ceea ce știți, este timpul să acționați, cei singuri, să încercați să vă susțineți punctele de vedere, să vă apărați de, nu știu, necunoscut, să spunem așa, coerent și lucid, dacă mă înțelegeți ce vreau să spun. Pentru cei care sunteți într-o relație stabilă, este timpul să vă opriți din a lupta, veți respira și voi ușurați. Vin lucruri bune către voi, este norocul aici, șansa să reușiți în demersurile pe care le aveți voi acolo, intern în familia voastră. Iar pentru cei separați, veți avea ocazia acum să spuneți și versiunea voastră de poveste. 8 de cupe vorbește despre 3 de bâte. Veți reuși să acționați așa cum sufletul vă îndeamnă. Dacă sunteți singuri, cunoașteți pe cineva, nu contează cum, nu contează unde, veți avea o sincronicitate, veți avea o întâmplare care va duce noroc. Omul potrivit la locul potrivit. Dacă sunteți într-o relație stabilă, lucrurile încep să meargă bine pentru voi, se liniștesc lucrurile la voi în relație, în familie, în casă. Dacă sunteți separați, o întâmplare care schimbă această poveste de iubire a voastră sau transformă poate această separare într-o împăcare. Iar pentru 10 de spade avem 3 de cupe. Unii dintre voi, dacă ați făcut parte dintr-un trio amoros, veți avea de ales dacă să ieșiți din această relație sau să continuați acolo. Cei singuri veți cunoaște pe cineva și veți fi tare bucuroși, sau la o petrecere, la o ieșire în oraș. Pentru cei care sunteți într-o relație stabilă, da, vă veți bucura. Vine o perioadă de foarte multă prosperitate pentru voi, cu foarte multă prosperitate și cu bucurie. Iar pentru cei care sunteți separați, și voi vă bucurați. Se schimbă ceva aici. În gândurile voastre primiți un mesaj care vă bucură, ceva neașteptat. Faetonul, acțiune pentru toată lumea, acțiune către steaua voastră, către vindecarea voastră, către a pune mâna pe ceea ce vă doriți, către a manifesta ceea ce vă doriți voi. O dorință care se îndeplinește aici. Pentru cei singuri, mâna destinului. Destinul și forțele dincolo de puterea voastră de a înțelege sau de a controla intervin pentru voi. O șansă de destin să vă întâlniți jumătatea. Pentru cei care sunteți într-un cuplu deja, într-o relație. Cercul mistic. Abilitățile tale, aptitudinile tale sunt amplificate. Deci voi veți avea puterea acum să mișcați lucrurile în favoarea voastră și să faceți ceea ce v-ați propus împreună. Iar pentru cei separați, șarpele. O abordare subtilă este necesară aici. Șarpele este cunoașterea. Aveți deja experiența să nu repetați o istorie și vă puteți transforma metamorfoza fluturelui sau șarpele care își schimbă, da, pielea și ulterior se înalță în vulturi. Este o energie foarte bună aici, pentru că această abordare subtilă vorbește despre înalta preoteasă, despre o conștientizare profundă a lucrurilor, despre o reușită, așa cum înainte nu putea să aveți. Se deschide un portal aici de manifestare pentru voi toți. Ce mesaje mai avem aici în relații? Gândurile. Să fiți atenți la ceea ce gândiți, pentru că gândurile voastre vă vor crea șansele despre care vorbim aici. A căzut tristețea întoarsă. Gata cu tristețea. Înlăturați gândurile de tristețe pentru că veți avea o perioadă foarte bună.
Și casa, foarte stabilă. V-am spus, vă schimbați casa sau vă mutați cu cineva sau vă întâlniți, vă vizitează, vă întâlniți din întâmplare cu oamenii la care vă gândiți voi aici. O transformare, din nou, moartea. Ceva extraordinar de bun vine pentru voi aici. Inima, în iubire, în relație. Lucrurile se vor schimba, vă veți simți foarte bine, foarte bucuroși. La nivel de plan material avem 9 de monede, foarte bine, cavalerul de bâte, temperanța și 2 de bâte. Vreți să puneți la cale ceva, vreți să faceți ceva și da, este timpul să faceți această mișcare pentru că veți fi susținuți de univers și să vă găsiți un serviciu nou și să cereți o mărire și să rezolvați niște chestiuni legate de banii voștri, de niște datorii pe care le aveți, însă înainte de a acționa, vi se spune, făți calculele înainte pentru a nu fi surprins de discuție sau de ceea ce se poate întâmpla acolo. Regina de monede înseamnă stabilitate, pentru care acum puteți face ceva, pentru că veți reuși, este timpul să obțineți aceste lucruri, dar să vă gândiți de 2 ori înainte de a acționa. Regina de monede, ce ne spune aici? Soarele. Veți reuși să vă stabilizați la nivel financiar, să aveți banii pe care îi doriți, să obțineți un serviciu mai bun. În planul financiar lucrurile vor fi foarte bune, trebuie să aveți grijă și să gândiți cu optimism. Și temperanța aduce 10 de spade și moartea. Se transformă acea perioadă de căutare, de neliniște anterioară pe care o aveați. Iar la nivel emoțional avem luna, 5 de monede, regele de bâte și 3 de monede. Unii dintre voi vă găsiți serviciu, este momentul să vă bucurați, înlăturați tristețea din viața voastră, pentru că aici este pesimism și neîncredere. Pentru alții dintre voi veți găsi ajutor care are legătură cu partea medicală, veți obține o programare, veți reuși ceva ce are legătură cu sănătatea voastră. Iar pentru partea aceasta de relație la nivel emoțional este o stare aici de neliniște interioară care trebuie calmată pentru că veți fi văzuți, auziți. Veți avea foarte multă putere în următoarea perioadă. Regele de bâte înseamnă încredere, putere, capacitatea de a depăși niște obstacole, o reușită. De ce vă este vouă teamă aici cu 5 de monede? 4 de cupe, că sunteți refuzați. Regele de bâte nu e niciodată refuzat. 6 de spade, pentru că el își găsește puterea în evenimente, ia evenimentul în sine, experiența și o transformă în favoarea sa. Deci veți depăși aici provocările pe care le aveți. Și aici avem 4 de bâte și vă veți bucura. Unii dintre voi veți ajunge la o petrecere. Pe unii dintre voi vă vor ruga un cuplu de tineri să le fiți nași. Sau poate voi urmează să vă căsătoriți și nu vă găsiți nași. Veți găsi. Liniștiți-vă. Deci aici avem bucurie, 6 de spade și regele de bâte. Bucurie, bani, veți reuși să vă găsiți serviciu, veți reuși în zona medicală niște lucruri importante pentru voi. O sărbătoare este aici. Talismanele. Atenție la alimente, aveți nevoie să fiți mai atenți la alimente și voi spune asta mereu. S-a agățat de această cheie un trandafir. Veți primi un cadou și niște cuvinte frumoase, o declarație de iubire sau niște gânduri de iubire. La serviciu, mergeți la un interviu. Sunteți invitați și la o petrecere, poate a unor colegi de serviciu. Se schimbă o situație, pasărea Phoenix, în această toamnă pentru voi. Semnul peștilor. Trebuie să renunțați la așteptări, faetonul, pentru că veți reuși. La interviu, dacă mergeți, trebuie să fiți foarte isteți. Să fiți atenți că vi se pune aceeași întrebare de 2 ori sub altă formă. 7 și 5, 5 și 7, 12, casa 5-a. În sfârșit, mă întâlnesc cu cel pe care îl iubesc sau mă întâlnesc din întâmplare
cu cel cu care îmi doresc să mă întâlnesc. Peștii. Atenție la gânduri, pentru că vă sabotați singuri. Pentru unii dintre voi, Saturn în pești vă spune că trebuie să vă schimbați regimul alimentar. O altă șansă, veți avea alegeri de făcut. Se închide un ciclu, vedeți? Aceleași culori. Se închide un ciclu. Veți primi vești că sunteți promovați, că sunteți acceptați undeva, aveți o reușită și în iubire. Cineva vorbește cu voi, se deschide, pentru că este timpul. Iar la inițiale avem W, Z, T, I, T, D, Z din nou, N. Ce interesant, se dublează. O reciprocitate, o reușită. Atenție la mașină sau atenție cu mașina, nu mergeți cu viteză. Atenție la gropi, atenție la drumuri. Cineva vă dă o veste bună, foarte bună. Aveți o reușită, win, o victorie foarte mare. Veți sărbători această victorie. Unii dintre voi, atenție că aveți bruiaje, amețeli, dureri de cap, migrene. Să vedeți de unde vă vin. Vine ziua în care veți câștigați ceva, vă simțiți bine. Unii dintre voi veți face o călătorie, vă bucură. Poate câștigați o vacanță sau plecați într-o vacanță, plecați la un drum, aveți o reușită, mergeți la o petrecere, se schimbă o situație. Evitați conservele, evitați hrana procesată, mâncați cât puteți de natural. Veți cunoaște pe cineva foarte înțelept, foarte iute la minte, care vă ajută într-un demers pe care vreți să-l faceți. Voi veți avea o sclipire de moment care este cheia pentru succesul vostru de aici. Vi se deschide mintea, vi se deschid oportunitățile, vi se deschid drumurile. Totul este corect. Totul este ca la carte pentru voi zilele următoare. Curat. Totul va fi transparent, va fi foarte clar pentru voi ce aveți de făcut. Nu vă mai temeți, nu vă mai simțiți necăjiți. Și cam atât, dragii mei. Eu vă mulțumesc tare mult, sper să aveți o zi minunată, plină de reușite, să fiți sănătoși și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!